Unii, totuși am sperat de mai multe ori, domnule Șapurcu, să vă vedem, mai ales că ați fost aici la întrevederile respective. Doamna știam să îl ținea de mână. S-ar putea să aibă niște Farmurile ne aduceau de la aeroport, ne închideau acolo ca într-o grădină zoologică, știți, ca într-o cușcă de aur, dar stai în interior acolo ca pasărea aia. Așa, și de acolo ne luau direct și ne duceau la... Eu n-am fost prin oraș decât iată acum, practic... Dar o fost și doamna... Ideea este că am vrut să vă mulțumesc și am vrut să vă spun că îmi pare rău totuși că cetățenii noștri sunt foarte apatici în ultimul timp, dar acest lucru oarecum se datorează și la procesul ce se întâmplă în țară. Nu zic că e neapărat un proces negativ, dar toată lumea s-a așteptat la niște schimbări majore, rapide, cineva să fie tras la răspundere, începând cu domnul Voronin, desigur, și restul la serviciilor. Din această cauză, dacă vă spun, dacă cu 2 ani în urmă, chiar și la protestul de aici, veneau câte 300 de oameni la secția de votare, au venit 1400 de oameni, că domnul Săcagiu, fostul Cosmul, care ne-a întrebat așa, ce ați făcut? Le-ați cumpărat biere sau ce ați făcut? Dar păi noi l-am întrebat pe domnul Săcagiu, deschideți-ne, l-am rugat atunci, deschideți, că noi suntem cointeresați să venim la alegeri. Și mult faci și cred că trebuie din timp anunțați. De pildă, eu azi am primit la amiază mesajul și să vă spun drept, am venit de atâtea zi de dumneavoastră. La domnul Ghimpu n-am dovedit. Am primit mesajul cu întâmplător și mi-am spus că o oră înainte să fi întâlnirea. Până am venit în centru, până când am parcat mașina, domnul Ghimpu deja pe ușă de acum. Mă revenim și am stat până la 12. Dar n-am știut. Și nici nu m-am apropiat, că am văzut că